Te trezești dimineața cu dureri în maxilar, înseamnă că poate ai bruxism. Este o problemă stomatologică majoră, dar care se tratează foarte ușor. Bruxismul îți uzează dinții și îți afectează articulația. La Edent Clinic folosim tehnologia unică 4D Mojo pentru a pune un diagnostic precis și pentru a realiza gutiere personalizate care te ajută să nu mai scrâșnești din dinți nici pe parcursul zilei, nici pe parcursul nopții, după o purtare de aproximativ 3-4 luni de zile. Te așteptăm la Edent să vezi și tu dacă poți să beneficiezi de această tehnologie 4D pentru scrâșnitul din dinți.